Bun venit la cafeneaua de digitalizare! Mi-ai spus că vrei să-ți realizezi un site în WordPress. Și ce-ar fi dacă ți-aș spune că îți trebuie doar 3 minute pentru a crea site-ul? Îți dau câteva site-uri. Site-ul Casei Albe, site-ul Canadei, domnul Trudeau care încântă doamnele și domnișoarele la fiecare apariție a lui, site-ul de la Disney, site-ul de la Sony, site-ul de la Toyota. Mai mult de 40%, atenție, mai mult de 40% din site-urile de pe internet au ceva în comun. Sunt realizate cu WordPress. Toate aceste site-uri sunt realizate cu WordPress. Ce ne spune asta? Că e foarte ușor de realizat un site cu WordPress. Nu am nevoie de cod. Dacă am lucrat vreodată în Nord sau am postat pe Facebook, sigur pot să postez și pe site-ul meu și am controlul asupra lui. Nu trebuie să plătesc pe nimeni să facă modificări în site. Are un panou prin care poți să gestionezi foarte ușor site-ul. Ca să-l creezi, trebuie doar să intri pe platforma wordpress.com și să începi 3 etape de creare a site-ului, care se realizează doar în 3 minute. Lasă-mi un feedback să știu dacă te-au ajutat aceste informații. Și lasă-mi subiectul pentru următoarea discuție de la cafea. Și următoarea cafea va fi pentru tine.